Salut prieteni, eu sunt Ciprian și astăzi vă voi arăta un aparat conceput special pentru executarea etrierilor din obeu de 6 mm și obeu de 8 mm. Aparatul este format dintr-o riglă rectangulară pe care se plimbă două inele sau, să le zic mai bine, doi opritori, care o să vă arăt mai târziu la ceea ce folosesc ei. Așa, și aparatul propriu-zis, care este alcătuit în partea din spate dintr-un lagăr cu doi rulmenți de tipul 6203, iar la partea superioară avem un rulment de tipul 6204 care ne ajută să îndoim fierul sau sârma. Acesta este un reglaj, este un ghidaj care poate fi reglat în funcție de grosimea sârmei cu care lucrăm. Mânerul se poate demonta dacă vrem să-l demontăm. În cazul în care vrem să transportăm acest aparat undeva mai departe și nu avem loc, se poate demonta mânerul, se poate grupa în acest fel și se poate transporta foarte ușor. El, ca și greutate, are undeva la 7-8 kg, deci nu este foarte greu. Haideți să vedem și cum îl montăm. Această teavă rectangulară intră aici și se fixează prin acest șurub, foarte ușor. După care pe masă sau pe bancul de lucru putem fixa până aceste holșuruburi. Aparatul este stabil, pe masă este fixat cum trebuie. Să-i facem și ultimele reglaje. Așa, eu acum vreau să fac un etrier cu latura de 15 pe 15 cm, iar acest opritor îl vom fixa la 15. Deci, din centrul bolțului până în marginea opritorului avem 15 cm. Gata, și etrierul a ieșit la fix 15 pe, deci dacă se vede, 15 pe 15. Sârma are grosimea de 6 mm. Acum să executăm un etrier tot din sârmă de 6 mm grosime, dar îl vom face 20 pe 20. Deci vom fixa la 20 opritorul. Vedeți că reglajele sunt foarte simplu de făcut.
aici avem un etrier 20 pe 20. Acum să facem și un etrier cu dimensiunea de 20 pe 60. Asta înseamnă că primul opritor îl lăsăm fixat la 20, iar cel de-al doilea opritor îl fixăm la 60. Avem 20, aici avem 20, iar așa lungimea lui avem 60 de centimetri. Bun. Acum avem și oțel beton de 8. Avem și oțel beton de 8 mm. Se poate vedea pe șubler. Trebuie să reglăm din nou acest ghidaj, pentru că sârma este mai groasă. Automat vom mări și noi distanța între cele două laturi. Așa, și vom face etrierul de 15 pe 15. Deci am obținut un etrier de 15 pe 15. Așa. Acum să facem un etrier de 20 pe 20 din obeu de 8 mm. Avem 20 pe 20 pe 20.
Iar acum să facem și un etrier 20 pe 60. Da, avem deja. Etrierul are 60. Pe 20 se poate observa. Cam asta a fost tot. La revedere!